Graiurile mele, ascultă-le, Doamne, înțelegi strigarea mea. Ia aminte la glasul rugăciunii mele, Împăratul meu și Dumnezeul meu, căci către Tine mă voi ruga, Doamne. Dimineața vei auzi glasul meu, dimineața voi sta înaintea Ta și mă vei vedea. Că Tu ești Dumnezeu, care nu voiești fără de legea, nici nu va locui lângă Tine cel ce viclenește. Nu vor sta călcătorii de lege în preajma ochilor Tăi, urât-ai pe toți cei ce lucrează fără de lege. Perde vei pe toți cei ce grăiesc minciuna, pe ucigaș și pe viclean îl urăște Domnul. Iar eu, într-o mulțime a milei Tale, voi intra în casa Ta. Închina-mă voi spre sfânt locașul Tău, întru frica Ta. Doamne, povățuiește-mă întru dreptatea Ta, din pricina dușmanilor mei. Îndreptează înaintea mea calea Ta, că nu este în gura lor adevăr. Inima lor este deșartă, groapă deschisă este grumazul lor, cu limbile lor viclenesc. Judecă-i pe ei, Dumnezeule, să aibă din sfaturile lor, după mulțimea nelegiuirilor lor. Alungă-i pe ei, că Te-au amărât, Stăpâne, Doamne. Și să se veselească toți cei ce nădăjduiesc întru Tine. În veac se vor bucura și le vei fi lor să lași. Și se vor lăuda cu Tine toți cei ce iubesc numele Tău. Că Tu vei binecuvânta pe cel drept, Doamne, căci cu arma bunei voiri ne-ai încununat pe noi.